greu să ne imaginăm lumea fără automobile, telefoane, calculatoare, electrocasnice și alte sute de mii de lucruri de înaltă tehnologie. Doar în câteva generații, lumea s-a schimbat cu viteza cu care niciodată nu s-a schimbat înainte. Când și cum au început aceste lucruri? De unde a provenit știința cu adevărat? Totul a început cu 600 de ani înainte de nașterea lui Hristos de la filozofii greci, care au căutat un răspuns neteologic cu privire la existența vieții și structura lumii. Dar grecii nu au creat nimic, cel puțin asemănător cu știința modernă. Altfel am fi avut o epocă nucleară și cosmică în anul 100 înainte de nașterea lui Hristos. În mare parte, grecii priveau natura mai mult ca un motiv să practice marele sofism grecesc, care spune că lumea nu trebuie schimbată, nu trebuie folosită, trebuie doar să învățăm să o înțelegem. Nu a fost decât o gimnastică pentru minte. De aceea ei foloseau tehnici logice de deducție față de natură pe care le elaborau singuri și descopereau multe lucruri mărețe și interesante. Totuși, acest sofism nu a dus la secolul științei. La fel, știința modernă nu putea să apară printre arabi, din cauza religiei musulmane. Lucrările lui Aristotel, considerate a fi pierdute pentru lumea vestică, au fost păstrate de arabii Africii de Nord și restituite Europei în secolele al XII-lea și al XIII-lea. În Evul Mediu, arabii au adus un aport mai mare decât europenii în evoluția științei în general, în special în matematică, doar pentru că au avut acces la lucrările lui Aristotel. Dar în tot acest timp, arabii nu au reușit să creeze nicio ramură reală a cunoștințelor științifice. De ce? Din cauza fatalismului care domnește în religia musulmană. Dacă totul este predestinat, în mod clar nu este niciun sens în a încerca să acționăm asupra lumii înconjurătoare, ca să schimbăm ceva în ea, pentru că totul este de neschimbat. Știința nu ar fi putut să apară printre animiștii din Africa Centrală sau de Sud, ori din alte colțuri ale lumii, pentru că ei nu ar fi început niciodată să cerceteze lumea înconjurătoare. Conform opiniei lor, zeii sau spiritele ancestrale locuiesc peste tot, în pietre, copaci și animale. Știința nu putea să apară nici în India printre hinduși, nici în China printre budiști. Hinduismul și budismul învață că lumea fizică nu este reală, iar adevărul suprem pe care trebuie să-l cunoască fiecare afirmă că lumea nu este reală. Prin urmare, nu are deloc sens să irosești viața pentru a studia ceea ce nu este realitate. Cea care a dat naștere științei moderne în secolul al XVI-lea a fost chiar învățătura creștină. În primul rând, există învățătura că Dumnezeu este rațional, că El este sursa oricărui adevăr și că lumea noastră este rațională. Acest lucru a fondat baza pe care a devenit posibilă formularea legilor științifice. Un alt concept de bază care a condus la apariția științei a fost doctrina păcatului. A devenit clar că omul este păcătos. Pentru prima dată a fost analizată serios problema păcătoșiei omului și a pervertirii sale totale. Reformatorii secolului al XVI-lea au înțeles că toate capacitățile omului, inclusiv mintea, sunt pervertite. Prin urmare, mintea omului nu este capabilă să cunoască tot adevărul, după cum în mod arogant au presupus grecii. Mintea avea nevoie să se bazeze pe experimente, pentru că omul este păcătos și are tendința de a perverti adevărul în vederea satisfacerii dorințelor proprii. Așa a apărut știința modernă, combinarea gândirii și experienței, a raționalismului și empirismului. Tocmai unirea inducției și deducției duc la știință și la toate realizările ei, dar creștinii, abordând foarte strict problema pervertirii totale a omului, considerau că omul poate perverti și direcționa spre scopuri păcătoase, chiar și rezultatele obținute pe calea experimentelor. De aceea, toate aceste rezultate trebuiau privite mereu în lumina Sfintei Scripturi. Francis Bacon, care este considerat creatorul metodei științifice de cercetare a fenomenelor, a spus: "Înaintea noastră sunt deschise două cărți pentru a le studia, ca să nu ne permită să cădem în rătăcire. Prima este Sfânta Scriptură, care ne descoperă voia lui Dumnezeu, iar a doua este Cartea Creației, care ne descoperă puterea lui." În acest mod, studierea profundă a acestor două cărți, creația și cuvântul scris al Creatorului, a dat naștere științei moderne. De aceea, practic, toți savanții din manualele voastre școlare, fondatori ai diferitelor ramuri ale științei, credeau în Dumnezeu și studiau cuvântul lui Dumnezeu, Biblia. Unul dintre marii reformatori, Calvin, a spus că Biblia, ca o revelație specială a lui Dumnezeu, reprezintă ochelarii pe care trebuie să-i purtăm dacă dorim să citim corect Cartea Naturii.
Este revelația lui Dumnezeu exprimată în creație. Care a fost rezultatul acestor lucruri? La început, știința era privită ca o slujitoare a teologiei. Studierea creației trebuia să conducă oamenii la închinarea față de Creator. Din acest motiv, în acele vremuri nu era o contradicție că savanții remarcabili precum Isaac Newton, un mare inovator al științei, au scris în egală măsură despre multe tematici teologice și științifice. În acest fel s-a născut știința modernă, care nu ar fi putut să apară astăzi când filozofia dominantă este existențialismul, care este irațional. Știința nu s-ar fi putut dezvolta cu o privire irațională asupra lumii, pentru că aceasta se bazează pe faptul că, dacă apa fierbe la 100 de grade Celsius astăzi, va fierbe la 100 de grade Celsius și mâine, și poi mâine. Deci există anumite legi și principii care guvernează universul. Toate aceste lucruri provin din concepția creștină a lui Dumnezeu, care a creat lumea. Un Dumnezeu rațional care a creat rațional și lumea. Abonați-vă la canalele noastre ca să cunoașteți adevărul și să nu fiți amăgiți.